Nu voi uita niciodată noaptea în care am descoperit că tatăl meu avea un testament secret. Un document care nu doar că mi-a schimbat destinul, dar a distrus întreaga mea familie. Uneori mă gândesc că ar fi fost mai bine să nu fi aflat niciodată. Dar astăzi vreau să-ți spun totul. Însoțește-mă. Mergi cu mine prin amintirile mele și descoperă cum o simplă hârtie a fost în stare să rupă ceea ce iubirea construise în atâția ani. Mă numesc Claudia. Am 46 de ani. Am crescut într-o familie modestă, într-un sat mic, unde toți se cunoșteau între ei. Tatăl meu, un om drept și muncitor, a ridicat cu propriile sale mâini o viață demnă. Terenuri, o mică firmă de transport și casa în care mi-am petrecut copilăria. El repeta mereu: când eu nu voi mai fi, totul va fi al vostru, al celor 3 copii ai mei. Nu vreau ca nimic să vă despartă. Și eu l-am crezut, cu toții l-am crezut. Fratele meu mai mare, José, a fost întotdeauna cel puternic, cel care părea că poartă toată responsabilitatea pe umeri. Fratele meu mai mic, Daniel, era visătorul, cel mai sensibil, iar eu încercam să fiu echilibrul, vocea de pace dintre ei. Ziua în care tatăl meu a murit, am simțit că lumea s-a prăbușit peste mine. Am pierdut nu doar un tată, ci și busola care ne ghida pe toți. La înmormântare, printre lacrimi și tăceri, José a apărut cu un plic sigilat în mână. A spus că l-a găsit în biroul tatălui meu. Înăuntru era un testament, dar nu era cel pe care îl știam. Documentul acela îi lăsa aproape totul lui José: casa, firma, terenurile. Eu și Daniel primeam abia câteva firimituri. În acel moment, am simțit un nod în gât. Nu puteam să cred că tatăl meu, acel om drept, ar fi putut decide ceva atât de crud. Am încercat să mă conving că trebuia să accept voința tatălui meu, dar ceva nu se potrivea. Semnătura părea ciudată, iar paginile erau scrise la o mașină de scris veche, pe care el nici măcar nu o mai folosea de ani de zile. Când l-am confruntat, José m-a privit cu răceală și a spus: Claudia, tata știa ce face. Tu ai fost mereu răsfățata. Acum e timpul să primesc și eu ce merit. Cuvintele acelea m-au străpuns ca un pumnal. Oare fratele meu m-a invidiat întotdeauna? Oare dragostea de familie a fost... Săptămânile următoare au fost un iad. Eu și Daniel am vrut o verificare legală, dar José, cu ajutorul soției lui, a mișcat contacte pentru a valida testamentul rapid. Casa în care am crescut a rămas în mâinile lui. Într-o după-amiază, când am mers să-mi vizitez mama, José mi-a închis calea și a strigat: Nu ai ce căuta aici! Casa asta e a mea acum! Am văzut-o pe mama plângând în sufragerie, fără putere să oprească cearta. În acea zi, am înțeles că nu mai eram frați, ci dușmanii despărțiți de lăcomie. Au trecut luni. Nu puteam să dorm. Fiecare colț al satului mi amintea de nedreptate. Într-o după-amiază, răsfoind cutii vechi cu acte ale tatălui meu, am găsit un carnețel ascuns într-un sertar. Acolo era scrisul lui, clar și ferm, cu un mesaj care mi-a sfâșiat sufletul. Bunurile mele vor fi împărțite în mod egal. Dacă se întâmplă ceva, să știți că vă iubesc pe toți 3 la fel de mult. Carnetul acela era adevărata voință a tatălui meu, dovada că José manipulase totul. Dar era deja prea târziu. Casa fusese vândută, terenurile ipotecate, iar José dispăruse cu banii. Justiția nu a venit niciodată și eu am rămas cu povara insuportabilă a adevărului, pe care nimeni nu a vrut să-l audă. Astăzi abia mai vorbesc cu José. Cu Daniel, deși ținem legătura, împărtășim aceeași durere, cea de a fi pierdut nu doar un patrimoniu, ci și însăși familia. Mama mea a murit cu inima frântă, fără să reușească să-și împace copiii.
Și eu am înțeles ceva ce mă urmărește până azi, că sângele nu unește întotdeauna, că lăcomia poate smulge din rădăcină chiar și cea mai profundă iubire. Testamentul secret al tatălui meu a fost în cele din urmă un blestem pentru noi. Îți spun asta pentru că nu vreau ca nimeni să trăiască ce am trăit eu. Chiar dacă în final sunt lucruri pe care nu le poți evita. Nu permite niciodată ca banii să decidă valoarea familiei tale. Și dacă vreodată vei moșteni, amintește-ți, cel mai important nu sunt proprietățile, ci dragostea și unirea pe care le lasă cei care pleacă. Eu mi-am pierdut tatăl, mi-am pierdut fratele și am pierdut casa în care am crescut. Dar ceea ce mă doare cel mai mult e că am pierdut încrederea în sângele din sângele meu. Aceasta este povestea mea. Îți mulțumesc că m-ai însoțit până la final. Dacă te-a emoționat, spune-mi în comentarii din ce țară mă asculți și distribuie acest video, ca mai mulți oameni să nu uite niciodată că adevărata moștenire este iubirea. Abonează-te pentru alte povești reale.